Bun. Așa, pentru astăzi am să vă arăt cum se realizează îmbinările prin filet. Da? Da. Pentru aceasta vom face câteva îmbinări cu diverse fitting-uri și armături, după cum urmează. Piesa finală va arăta așa. Da? La sfârșit vom proba cu acest aparat de presiune să vedem dacă îmbinările realizate sunt etanșe. De început le vom desface, bineînțeles, care au fost puse de probă. Le aranjăm în ordine, ca să știm exact cum a fost poziția inițială. Avem aici un filtru pentru impurități și un robinet colțat pentru mașina de spălat. Un teu și bucăți de țeavă filetate. Acum că au fost aranjate în ordine, vom începe prin a le pune cânepă. Da? Această îmbinare se poate realiza și cu alt material în afară de cânepă, mai sunt banda de teflon și alte produse care izolează, da? Deci realizează această îmbinare. Deci, pentru început, vă arăt cum se pune cânepa. Da? Se apucă în poziția aceasta, deci se lasă o parte mai lungă și una mai scurtă, se apucă cu mâna stângă, da? Și după care se aduce aici aproape de primul filet, primul gang, da? Și după care se începe rotirea ei. Trebuie să aveți grijă să fie rotită în sensul filetului de strângere, da? Altfel, ea va fi dată afară în momentul în care va fi strânsă. Se preia și cealaltă bucată care am ținut-o cu mâna până acum, da? Și le învârtim în continuare, dăm drumul ca să poată să ca să nu se răsucească. Da? Bun. Așa vom face la fiecare îmbinare, la fiecare filet. De probă. În momentul în care puneți cânepa, încercați să o tensionați un pic, să trageți de ea, da? Să fie strânsă, astfel încât în momentul strângerii să nu fie dată afară de pe piesele montate. Vom începe cu prima țeavă, da? Avem teul. Se pune cu mâna, întotdeauna, da? Și cât merge, da? În general, cam două ganguri să meargă. După aceea luați un clește. Acesta este un clește papagal, da? Sau un clește suedez. Da? Ele au reglaje. În funcție de diametrul țevii, vă puteți alege exact dimensiunea dorită, da? Bun. De început puteți folosi acest clește, da? Pentru că nu va trebui strâns tare. Deci, ideea este că vă reglați întâi să-l puteți prinde cu mâna, da? Să puteți cuprinde cleștele, după care sensul lui este de strângere așa. Da? Da. Deci nu îl țineți invers, să trageți în sus. Nu. El are doar un singur sens în care face priză bine. Da? În momentul în care l-am reglat, da? Pe acest teu, acum putem strânge, da? Apăsați cu mâna, strângeți cu podul palmei și el va merge. Îl vom strânge de 3 ori, să spunem. Da? În general, o să vedeți că o să se simte la mână în momentul în care veți strânge. Da? Acum să dăm în poziția care avem noi nevoie. Da? După care avem o țeavă, da? Iarăși înfilităm cu mâna cât ne permite și iarăși reglăm acum cleștele, da? Deci nu este ceva
Da? Necesită într-adevăr îndemânare, ceva antrenament. Bun. Ele nu trebuie strânse tare, că există riscul, da? Anumite piese din fabrică să fie mai slabe un pic și să se spargă. Da? Și ca să evitați acest lucru, vom strânge, da? Exact cât trebuie, astfel încât să realizăm această îmbinare. Deci pentru anumite armături o să vedeți că aveți aici pentru cheie. Deci aveți un hexagon. Da? Deci nu veți pune un clește din acesta reglabil sub nicio formă, pentru că veți deteriora acel strat de crom. Da? În general, vedeți că ele sunt cromate și făcute frumos. Și acum avem mufa. Când aveți două piese, da, și să rămână în poziția dorită, da, veți ține contră cu o cheie. Da? Și atunci puteți învârti mufa, astfel încât și robinetul nostru să rămână pe poziția lui. Așa. Noi acum vom monta și manometrul. Da? Și la final vom regla poziția dorită. Da? La manometru aceea situație. Vedeți că aveți un pătrat aici. Da? Deci avem un pătrat, lăsăm manometrul în poziția aceasta. Da? Bun. Acum dăm și robinetul într-o poziție avantajoasă și mai învârtim. Ținem noi cu această cheie reglabilă. Vedeți că este alt tip. Da? Ținem de aici. Da? Și acum răsucim manometrul în poziția care ne interesează. În principal se montează așa. Da? Văzând din față, avem robinetul în lateral, astfel încât noi putem acționa oricând robinetul. El va fi lăsat ori în față robinetul, dar ori în lateral, niciodată în spate. Da? Că ideea este să fie toate la poziția cât mai la îndemână. Da? Bun. Acum mai avem de montat filtru pentru impurități, așa cum am spus. Și acest ștut de țeavă. Bun. Deci, ținem cu mâna de această țeavă, da? Ca să nu se răsucească. În momentul acesta, da? Ea prezintă acest risc, da? De a se răsuci. Bun. Cam atât. Și acum, la filtrele Y aveți mare atenție care o săgeată. Da? Vă indică sensul de curgere al apei. Să nu cumva să cureți invers. El va fi montat întotdeauna în poziția aceasta, cu sita în jos, aici este o sită înăuntru. Da? Și respectați sensul săgeții. Bun. Da? Iarăși avem aici pentru cheie. Da? Acum ce se întâmplă? Va trebui să vă țineți cu cleștele de ultima țeavă care a spus. Ultima cheie întotdeauna să o țineți, ca să nu sunt niște resturi lucrării. Da? Și în cazul acesta puteți face această. Da? Vedeți că, uitați, se întâmplă acum situația, el să zicem că nu mai merge, el mai merge. Îi dați drumul și țineți de aici, de la următoarea. Da? Astfel încât, în momentul în care răsuciți, el se va răsuci cu totul și va veni exact unde vreți. Da? Ca să nu forțați momentul, nu? Înțelegeți? Se repară, se duce forța de strângere și în partea cealaltă. Mai câștigați de acolo câțiva milimetri, centimetri. Da? Și ultimul robinet, iarăși, aveți grijă. Are un pătrat aici, un hexagon. Da? Acum nu ia și ținem de ca să nu se răsucească. Păi vom face o probă și vom vedea rezultatul, nu? Bun, ia să vedem ce se întâmplă în această situație. Vom strânge acest aparat aici. O piuliță olandeză se numește. Bun. Acum dăm drumul la apă și vom vedea dacă instalația noastră o secundică. Da? Mai trebuie strânsă sau mai trebuie? Deci, robinetul este închis. Să vedem ce se întâmplă. Da. Deocamdată lăsăm la 2 atmosfere. În momentul în care constatăm că pică pe la o anumită îmbinare, nu strângem în presiune niciodată. Da? Întotdeauna oprim apa, da?
cum este cazul nostru. Da? Și după aceea golim instalația, da? Și vom strânge. Deci după ce vedem exact îmbinările, deocamdată nu este niciuna, una singură aici la robinet, dacă vedeți, da? După care puteți strânge robinetele. Da? Deci cam asta ar fi ordinea de remediere a problemelor.